Gata. Ia-mă. Da, să vede bine. Prietenul Baro. Zi-mă ceva. Ce să zic? Ți-e foame? Normal. Papă. Papă tare. Nu mai mâncai sărată. Sărată? Dar dacă nu era deloc? Nu era mai rău? Asta e. Mergea cu conservă și cu de-aia cu pâine. Cu doarea de cu paste. Pasta e făinoasă. La câini le aduce mâncare de-a lor, nu? La toate alea. Garda. Șeful, te sună șeful. Da, ce colegă? E la mătare acolo? Ce stă, mă? Da, da. Hai că o să vin acolo. Bine, hai, sănătate. Pula, vine motorina. Dar cine e motorina? Soară aici? Merge, mă, doamne, în pizza, mă.